Unele zodii nu au noroc atât de mare în dragoste, însă există o zodie care este cea mai predispusă la drame sentimentale. Află și tu cine este nativul. Zodia care suferă cel mai mult din dragoste. Toți visăm să ne găsim sufletul pereche, însă pentru unii dintre noi este mai greu decât pare. Acest nativ este cel mai predispus la drame sentimentale și este vorba despre balanță. Zodia care suferă cel mai mult. Pentru mulți ar veni greu de crezut, însă nativii balanță suferă cel mai mult din dragoste. Cei născuți sub acest semn zodiacal sunt mult prea nesiguri pe ei și suferă prea mult în dragoste pentru procesele de conștiință pe care și le fac singuri. Chiar dacă și-au găsit jumătate, balanțele vor fi geloase, chiar dacă partenerul nu le dă motiv. De asemenea, nativii sunt nesiguri pe iubirea partenerului și suferă degeaba. Nativii balanță sunt persoane foarte sensibile, pasionale, care se dedică întru totul unei relații. Când lucrurile nu ies în tocmai așa cum și-au imaginat, ajung să sufere chiar degeaba, deoarece nu vor spune verde în față partenerului ce-i deranjează. Extrema sensibilității apare în momentul în care își face apariția nesiguranța zodiei. Balanțele vor începe să-și facă tot felul de procese de conștiință și filme în care partenerul și-ar dori pe altcineva, chiar dacă totul se întâmplă la nivel fictiv. Cei născuți sub semnul balanței simt nevoia de multă atenție și susținere la orice pas, relatează monitorul de Cluj.ro.